Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube. Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru T1, pe nume Hans, am plecat în călătorie către Est. Apasă butonul abonare și vino să descoperim împreună misterele Orientului Mijlociu. Salutare și bine v-am regăsit de aici, din Georgia. Salutare! Da, suntem în Georgia de o săptămână și mai bine. Ce facem în Georgia? Planul inițial era să petrecem vara aici, în Georgia, Armenia și apoi să ne întoarcem spre sfârșitul verii în Turcia. Dar de asemenea ne doream să vizităm și Asia Centrală. Am hotărât să facem o încercare să luăm viza pentru Rusia. Wait, what? Da, știu, Rusia. Haideți să vă povestim întâi care ar fi condițiile pentru a lua o viză de tranzit pentru Rusia și apoi povestim de ce Rusia. Ca să obții viză de tranzit pentru Rusia, o viză care va fi valabilă numai pentru 3 zile, ai nevoie de pașaport, de o fotografie de pașaport, să aplici pe site-ul lor pentru viză și să traduci în rusă permisul de conducere al șoferului și talonul de înregistrare al mașinii. De ce viză de tranzit? Pentru că inițial am încercat să obținem o viză turistică și aparent nu poți obține o viză turistică decât în țara ta de reședință și este lucru pe care îl și știam de la ceilalți călători. Majoritatea călătorilor care abordează anul acesta această rută au optat pentru viză de Rusia. Și haideți să vă spun și de ce Rusia, pentru că așa cum este contextul politic la momentul de față, nimeni nu ar vrea să treacă prin Rusia. Ei bine, ca să accesezi țările Asiei Centrale, așa zisele țări Stan, Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan, Kârgâzstan, acestea sunt țările pe care noi ne propunem să le vedem în vara aceasta. Ai nevoie să traversezi din Georgia Azerbaidjanul, în mod normal. Ar fi ruta cea mai scurtă. Numai că Azerbaidjan are frontierele terestre închise de 3 ani. Motivul este același, COVID. La fiecare 3 luni ei vin cu o declarație de presă că granițele mai rămân închise încă pentru 3 luni. Poți să zbori în Azerbaidjan, dar nu poți să treci granița terestru. Așadar, pe noi lucrul acesta nu ne interesează. O altă posibilitate să mai intri în țările Stan ar fi fost Turkmenistan, dar aici mai este o problemă, cel puțin pentru noi. Ca să intri în Turkmenistan din Iran, ai nevoie de o agenție de voiaj care poate să obțină viza pentru tine și nu poți călători în această țară decât însoțit de un ghid. Asta presupune în principal costuri mai mari. Noi am întrebat și ar fi undeva la 250 de euro pe zi numai comisionul agenției. Asta neincluzând taxele pe care trebuie să le plătești atunci când intri în țară, ca și cum ar fi taxe de combustibil, taxe de drum și importul temporar al mașinii, și aceste taxe ar mai fi undeva la 400-500 de euro. Așadar, pentru bugetul nostru, Turkmenistanul nu este o opțiune. Ca să vă faceți o idee, un total pentru 3 zile în Turkmenistan ar fi în jur de 1200 de euro, ceea ce e foarte scump.
Așadar, viză de tranzit de Rusia, 3 zile, în care avem de traversat 700 de kilometri de Rusia. Ar trebui să fie fezabil sau cel puțin la limită. Apoi, pentru că e deja cam târziu să începem această călătorie și pentru că perioada în care să vizitezi aceste țări e destul de scurtă, nu ne dorim să ne prindă iarna acolo. Ce ne propunem noi este să traversăm Kazakhstan repede, Uzbekistan nu suntem siguri deocamdată, dar poate fi vizitat un pic și la dus și încă un pic la întors. Apoi să trecem din Uzbekistan în Tajikistan, să facem o bucată din faimoasa Pamir Highway, care este una dintre cele mai impresionante autostrăzi din lume. Apoi să trecem din nou în Uzbekistan, pentru că între Tajikistan și Kârgâzstan iarăși granițele sunt închise. Apoi în Kârgâzstan să îi vizităm lacurile și munții și apoi să ne întoarcem în Kazakhstan și să luăm drumul înapoi către Rusia. Va trebui să traversăm din nou Rusia dacă până atunci cumva Azerbaijan printr-o minune nu deschide granițele terestre. Cam acesta ar fi planul nostru pentru vara aceasta. Singura condiție ca lucrul acesta să se întâmple este să obținem viza de Rusia. Nu suntem siguri că o vom obține. Am aplicat oarecum târziu pentru că noi am încercat și în Turcia, am mers la Trabzon unde era de asemenea un centru de vize pentru Rusia și acolo am fost refuzați. Nu ne așteptam ca aici să ne spună că este posibil și a fost oarecum o surpriză pentru noi. Acum rămâne de văzut dacă va fi o surpriză plăcută sau nu. Da, de ce zice Claudiu, o surpriză neplăcută pentru că deja am plătit 250 de euro și în cazul Rusiei, dacă nu primești viză, nu primești nici bani înapoi. Dacă am fi știut că e posibil să primim viză din Georgia, viză de Rusia, am fi venit mai devreme, așa cum știți, noi am așteptat o perioadă în Turcia, am așteptat ca vremea să se deschidă și ca drumurile Georgiei și ale Armeniei să fie uscate și să putem vizita partea aceasta de lume. Dacă am fi știut că există această posibilitate să luăm viza din Georgia, am fi venit mult mai devreme, acum o lună, și am fi avut mai mult timp pentru călătoria aceasta în Asia Centrală. Dar oricum, suntem foarte încântați, entuziasmați, dacă știți, golul acela din stomac și emoția și toată anticiparea și toate planurile și gândurile înaintea unei mari călătorii, toate acestea le simțim. Și da, cuvântul de ordine e entuziasm. Tocmai am primit viza în ultima clipă. Începe de la noapte, de la 0 și avem decât 3 zile să traversăm Rusia, așa că trebuie să ne grăbim. Da, începe aventura din țările strane. Salutare! Bine v-am găsit din Rusia. A 11-a țară din această călătorie. Am intrat ieri, granița a fost destul de lungă, asta din cauza că a fost aglomerat și ieri am fost foarte obosiți, așa că nu am filmat nimic. Am fost obosiți după noaptea lungă din vamă, dar am și condus foarte mult. Suntem aproape de orașul Astrahan, care e cam la 100 de kilometri de granița cu Kazakhstan, pe unde vom ieși noi. Foarte ușor să călătorești în Rusia, mi s-a părut foarte familiară, asta pentru că peisajul pe sute de kilometri a fost asemănător cu cel de la noi din Oltenia. Apoi drumurile bune, n-am avut nicio problemă, sincer, până acum absolut nicio problemă, nici nu cred că o să avem. Și sperăm să vizităm astăzi un pic Astrahan și apoi să mergem către graniță. Distanțele sunt mari, după cum știți, Rusia este imensă, de aceea am băgat deja de 2 ori motorină
prețul este bun. 2 lei 30 litru de motorină. Ce ziceți de asta? Am intrat într-un supermarket să ne luăm câte ceva de mâncare și ce ne mai lipsește de rublele pe care le mai avem și continuăm să ne minunăm de raftul de alcool. Momentan oricum n-am cumpărat decât alcool. Da. Foarte interesant, sucul de mere la borcan. Sau sucul de cireșe, dar tot la borcan. Foarte bune prețurile la produsele cosmetice. De exemplu, am găsit pastă de dinți la calut cu 12 lei. Da, și sticurile au prețuri bune. La pâine nu mai este cum ne-am obișnuit din Orientul Mijlociu și din Turcia. Da. Nu e ceva. Da. Cât e pâinea asta? 3 lei, 700 de grame? Da. Dar nu prea ai ce să alegi, nu sunt ceva pâinile astea. Am găsit cotlet de porc, 15 lei kilogramul. N-am mai mâncat de mult o bucată de porc. Asta ar fi tot ce am cumpărat de la supermarketul din Astrahan. 155 de lei au făcut toate acestea. Am pornit un pic pe jos să vedem despre ce e orașul acesta, pentru că avem câteva ore. Până acum n-am găsit ceva foarte frumos. Arată așa, cam ca la Craiova, în părțile mai rele. Poate aici, în partea veche, să fie un pic mai interesant. Câteva concluzii despre Rusia, pentru că urmează să ieșim în câteva ore. Condiția drumurilor a fost relativ bună, cel puțin pe unde am mers noi. Nu am avut probleme cu poliția, cum scriu alți călători, că te oprești și cer bani. Cer mită. Și în concluzie este ca și cum ai călători oriunde în Europa. Da, foarte sigur, nu ne-am simțit în nicio clipă în nesiguranță. Prețuri mai bune ca în România, asta e sigur. Și așa, mega frumos, cel puțin pe traseul nostru. Nu a fost nimic, dar bineînțeles, cei 700 de kilometri pe care i-am parcurs noi în Rusia sunt o parte infimă din suprafața acestei țări. Rușii nu sunt persoane foarte zâmbitoare, dar toți cei cu care am intrat în contact în vamă și la benzinării au fost foarte prietenoși, ne-au ajutat cu ce au putut, numai că nu zâmbesc. Ieșim din Astrahan, un oraș care mi s-a părut foarte asemănător cu multe dintre orașele noastre din România, cele cu arhitectură comunistă. Și de altfel și Rusia, bucata aceasta pe care am traversat-o noi, tot asemănătoare ca și peisaj cu România. Pentru noi nu e interesant, pentru că dorești atunci când pleci de acasă să vezi ceva deosebit față de locul de unde ai plecat. Și ce altceva am mai descoperit noi despre Rusia, faptul că nu pare o țară bogată. Acest Astrahan este o capitală de județ, un oraș de 400.000 de locuitori, deci comparabil cu Craiova, aș zice, ca și mărime, dar arată
destul de sărac. Așa că probabil orașele cele mai frumoase sunt cele super cunoscute, cele mai mari. Asta e o experiență nouă, să traversez podul rulant. Bine că nu am rămas fără bani, că nu mai puteam să trecem. Încheiem aici vlogul despre Rusia. Ne vedem data viitoare din Asia Centrală.